Bună ziua și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vă voi explica această frumoasă umplutură folosită pentru petale. Rămâneți alături de mine până la sfârșit. Vom începe prin a realiza în orizontală două fire, dus și întors, care vor fi baza umpluturii noastre, să spunem. După aceea vom țese în verticală, vedeți, prinzându-ne de firul de la baza petalei pe care l-am format la început. Și vom țese în verticală, v-am spus, depinde de mărimea petalei pe care o avem, lăsând oricum distanță între aceste fire în verticală, măcar două bucle, eu cam așa las. Să fie distante, adică unele de altele, aceste fire în verticală. Și încercăm să le facem să fie egale, adică jumătatea să fie egală și într-o parte și în alta firele. Eu până acum am făcut 2, 4, 6, parcă 7, da, 7. Petala mea oricum o să aibă, cred că 8 fire până la jumătate, deci 16 grupuri de fire. Dar v-am spus, asta depinde de ce mărime are petala. Vedeți, eu am format deja țesătura aceasta în verticală. Vedeți, am 8 până la jumătate, alte 8, deci 16 fire. Și le vom împărți în jumătate, aceste fire. Deci vom avea două grupuri. În cazul meu, v-am spus, vor fi 8 și 8. Și le vom țese, cum vedeți că fac eu, trecând cu firul de desubt și deasupra. Vedeți, împărțite la jumătate, se aranjează cu acul firele să fie apropiate. Și acum vom lăsa pe lateral câte un fir, și în stânga și în dreapta. Vedeți, deci eu acum voi avea 7 fire, 14 în total. Această țesătură care o fac eu aici în mijloc, care o vedeți, umplutura aceasta, să nu depășească jumătatea petalei, pentru că după aceea veți vedea, mai avem altceva de făcut. Și de asta vă spun, să nu depășească jumătatea. Și vedeți, continuați așa lăsând un fir pe lateral, și într-o parte și în cealaltă. Această umplutură este bine să o folosiți la petale mai mari, mai largi, ca să dea mai bine această umplutură, pentru că este mult de lucru la ea, este cam plină și nu merge la petale mici. Și vedeți, tot urcăm așa până, uite, până la jumătate. Vedeți, eu am ajuns cu această umplutură până la jumătate. Acum sunt la ultimele două fire. Un fir din, vedeți,
câte un fir din fiecare grup. Tot timpul aranjați cu acu să se apropie bine firele. Și vom începe acum să țesem, vedeți, luând câte un fir sus în jos cu jumătatea petalei. Eu voi face cu partea stângă, vedeți, și am coborât până jos. Am coborât, deci am luat toate firele, cele 8 fire din primul grup. Luând tot așa, un fir deasupra și unul de desubt. Și ne apropiem până la prima țesătură care am făcut-o noi, aceea până la și jumătate. Adică să fie apropiată de ce am făcut în mijloc. Și vom țese așa până, nu știu, să zic, de 6-7 ori, ca să se umple, să rămână un pic de spațiu la firul pe care îl avem la bază. Primul fir, vedeți, eu am făcut, cred că de 6-7 ori. Acum la baza, vedeți, petalei, am lăsat un fir și continui cu țesătura. Cu cele 7 fire care mi-au rămas din jumătatea stângă a petalei. Și vom lăsa tot timpul acum la baza petalei, vom lăsa câte un fir. Țesem și tot lăsăm câte un fir până vom rămâne cu un fir din acest grup. Vedeți, eu acum am lăsat al 3-lea fir deja. Și faceți până ajungeți la cele ultime două care v-am arătat. Vedeți, acum sunt la ultimele două din acest grup. Iar acum un fir care mi-a rămas în partea stângă, îl prind cu celălalt din partea dreaptă, un fir din celălalt grup, din cealaltă parte a petalei. Vedeți, și le țes pe acestea două împreună, ca să unesc practic cele două jumătăți de umplutură. Și acum trecem cu firul la baza acestei bride, să spunem, la acestor două fire. Și acum vom continua cu cealaltă jumătate a petalei. Prinzând câte un fir în plus. Deci cealaltă jumătate am lăsat câte un fir, acum vom adăuga câte un fir la țesătura noastră. Vedeți, eu am făcut acum, uite, cele două, mă prind acum de al treilea, de fapt de al patrulea este. 1, 2, 3 sunt, da. Sunt 3.
și de aceea vă spusesem prima oară la umplutura care ați făcut-o la bază să nu depășească jumătatea, ca să avem loc unde să facem aceste două jumătăți de umplutură. Ridicați un pic firele ca să vă faceți un pic de loc. Și v-am zis tot, adăugăm acum câte un fir la umplutura noastră. Până vom ajunge la baza petalei, să spunem, cu această jumătate. Facem această țesătură. Vedeți, faceți un pic de spațiu așa cu acul, ca să aveți, acum este un pic mai greu să zicem că mergem cu țesătura, pentru că tot adăugăm câte un fir, dar în fine, vedeți, faceți un pic de spațiu așa. Și continuați până la final, până la jumătatea petalei. Vedeți, acum eu am terminat cu cele două jumătăți de umplutură și mă întorc țesând acum în diagonală, să facem acea țesătură în diagonală, ca să unim cele două, să nu rămână spațiul acela gol. Dacă vedeți, puteți să lăsați și așa, fără această țesătură. Mie îmi place mai mult. Vedeți, le unim așa cu această țesătură în diagonală și am terminat practic. Acum vedeți, trec cu acul printre fire ca să ajung la baza petalei și am terminat umplutura. Vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă vă place canalul meu, vă puteți înscrie, lăsați comentarii și puteți distribui tutorialele mele. Vă mulțumesc!